Neața, azi îl avem pe ăsta. Ce e ăsta? Un iPhone 12, care, fiți atenți aici, îi dau să pornească, da? Ignorați dungile, apare mărul, dispare. Mai stăm o leacă, mai stăm, ne mai gâdilăm, mă mai scarpină în cap, iar apare mărul, mai stăm o leacă, iar să duce. O mizerie, un bulangiu, o nenorocire. Și fiți atenți. Pun eu asta așa, uite, ei să stea. Scoatem cablul de la baterie. Deconectăm senzorul ăsta mizer. Reconectăm bateria. Și stăm să numărăm. Hai da, fă ceva. Și uite, domne, că acum pornește. Țin degetul acolo pentru că e fața cuiva. Na, poate nu vrea să apară într-un video de 2 bancă ăsta. Ați înțeles, da? Asta e buba lui. Display-ul și panorama aia de senzor. Hai să-l reparăm. Îl facem să meargă bine. Îl avem aici pe senior display. Și aici noua căscuță. Noua căscuță cu tot cu cablu. Ideea e așa. Eu am presupus, era posibil să fie doar difuzorul, casca de vină. Așa că am deconectat-o de pe cablu vechi. Uite, conexiunea nu mai există. Dar degeaba. Face exact la fel, ceea ce înseamnă că nu e difuzorul de vină, e cablu, senzorul cu totul. Și, din păcate, pe ăsta se află Face ID-ul. Și de cele mai multe ori, chiar chipul pentru Face ID face această problemă. Da. Display-ul clientului a fost într-o stare deplorabilă. Deci, vedeți chestia asta? Este un display de iPhone 12. Și nu e un caz izolat. Toată seria 12, rama asta de fabrică e prinsă cu lipici. Și cu timpul, ca orice lipici, se uzează. Pentru că, permiteți-mi să vă arăt. Avem aici așa. Opa, ăsta e un iPhone 11. Ăsta e un 12 Pro Max display, da? Ia uite-l. Fix aceeași treabă. Toată seria 12 are problema asta la display. A troznit? N-a troznit. Hai că e bine. Toată seria 12. Gați-i sârme în nas. Și ia ca așa. Display-ul ăsta e bulit. De asta avem nevoie de un display nou. Și să schimbăm nenorocitul ăla de senzor. Ca nou îl facem. Aproape ca nou. Face ID nu o să mai meargă. N-am ce-i face. E unicat per piesă. Per telefon. Dacă ăștia de la Apple ne-ar lăsa și pe noi să configurăm sau n-ar mai coda piesele, am putea să le înlocuim bine mersi, super. Și totul ar merge. Dar nu? Păi de ce? Mai bine îți cumpere altul decât să repar, nu? Ar mama aia naibii de treabă. Ca să vă dați seama cât de prost sunt, m-am apucat, am pus asta, abia să așează senzorii ăia pe găurelele astea pe aici, pe nenorocire. Țineam cu deștul și după aia șuruburi. Unde dracu șuruburile? Pe la vechi. Pe real, recu să fii tu cu mumă ta. Aoleu. Vreți să vedeți cel mai mic șurub din lume? Uitați așa. Iată-l, tată. Să vede? Uite-l cât de... Uite-l cât de mic e. Bun. Am conectat mățălăriile. Acum hai să vedem dacă mai și funcționează. Hai, vede-te încolo de aici. Avem un măr. Și totul pare să funcționeze bine. Ia uite-l. Excelento, fantastico. Bun. Acum să asamblăm toate cele. De fapt, trebuie să-l mai desfac o dată, să dau display-ul jos, ca să-i dau la o parte țipla asta de aici de pe spate, că nu se lasă țigănia asta aici, și după ar trebui să fie totul în regulă. Așa. Dăm jos țâplele. Țâplele, am zis. Cablule. Vezi de treaba ta. Uite-l dracu să ia după mine. Vrea să fugă? Vrea să evadeze? Așa, acum montez din nou această mizerie de senzor care mă calcă panier că nu stă locului nici cu mumă să... Iată-l bă că stă, să învăță mintea al naiba. Mai puțin petardina asta, ăsta nu vrea să stea,
Mamă, și dacă îi zic ceva de doamna mama lui, să-mi fige singur. Ia să vedeți. Aoleo. Stai, mă, locului, măi. Mă exasperează. În continuare funcționează, ceea ce este extraordinar. E foarte bine, foarte bine. Acum să-i punem și restul de șurubele și asta a fost. Taiele sunt puse la loc. Acum hai să-l închidem. Se ține display-ul, uite așa, se apasă în partea de sus până face un click, după care te duci ușor spre partea de jos până mai face și alte clicuri și pe mijloc când face click iarăși, ar trebui să fie așezat perfect. Mai puțin aici. Acum. Și gata, domnule, ia uite-l. Drept, frumos, montat, funcțional, pe caro.